Deci, bineînțeles că apar oameni, vă spun, când se pun teoremele astea a lui Lagrange, în aceste preprinturi, să spunem, date de la București, deja se greșește, păi ce a făcut Lagrange, deci Lagrange nu a făcut nimic, n-a făcut nimic. Teorema este banală, ea este, să spunem, o situație care se împarte în 4, 5, 6, 7 cazuri, deci subgrupuri ale unui grup, câte elemente au, cum numărul de elemente a acestui subgrup divide cumva numărul de elemente a grupului. Aici apărăm practic un produs cartezian, deci a mai multor grupuri care dă grupul principal. Deci, practic, se vroia la cristalele astea să se vadă care sunt axele astea pe care s-au efectuat rotațiile. Deci nici nu prindea exact situația diamantului sau acestor cristalizări. Ulterior, rușii, am să arăt aici, din 70 fac revista Sagvant, care merge, deci tot de popularizarea științei, merge pe direcția tot a unor studii din astea teoretice importante, cu profesori de liceu, cu profesori de gimnaziu, cu elevi foarte buni, pentru a studia diverse probleme de latici, de cristalografie. Deci problemele de cine vrea să citească revista Savant este foarte bună. Aici este o carte cu probleme din revista Savant. Quanta înseamnă în românești. Ea a apărut în 82, într-un moment, să spunem, de maxima activității intelectuale matematice în România.